Ok, sper că m-au auzit. Dar nu... Mamă mia! Mamă mia! Ok, am intrat din nou într-o meci că trebuia să ies din joc. Bine, acum sunt într-o pauză că de-aia bun. Asculta mea! Și să facem 10.000 de like-uri. Trebuie să facem 10 Nu ajunge acolo. Bine, sper că dau și o victorie. Să vedem dacă o să am timp să mă joc și eu cu Andrei pe... O să fac episoade și de Fortnite și de Minecraft. Eu nu am jucat la aia, deci eu o să mă joc cu o grămadă de jocuri. Poate după meciul ăsta să spuneți, ia, vreau să te joci cu colegul tău nou, adică cu colegul, și cred că da. Mamă, ce l-am bătut ăla. Ok, sper că dau victorie. Mamă. Asta cred eu. Am murit. Tare. Ok, mă duc în altă cameră, că aici e puțin gălăgie. Frații-mi, colegul meu, că am dat. Am dat aia. Da. Mi-mi pare rău. Nu-mi faci viața, am făcut win, nu te cred, bă. Ok, poate intru și pe Brawl Stars și după aia poate așteaptă. Uite, aproape îl iau pe Dynamite. Așteptat că mă bag și pe... Îmi mai trebuie 5 trofei, haide. Acum sunt și eu lângă Cristi și Cristi face vlog. Da. Și să intrați pe contul lui de YouTube, Cristi Lasă. Minecraft România Max și cu litere mari și Max tot cu mari. Da, Tot scris cu litere mari. Cam da. un fel, toate. Mama, nu, deci am... Hai pierdut. Hai că îi dau invite lui Andrei. Hai că-mi dă și Cristi mie invite. Salut, Cristi. Salut, hai să ne jucăm pe duo. Hai la două. Stai, ne luat Tocmai a aruncat o discuție. Ok, haide. Oh, problemă, Jackie. Jackie. Haide, bă, să mă duc. Mamă, fugi, Cristi, fugi. Unde e capul meu? Trebuie să iau viața. Mamă, și-a aruncat. A aruncat dinozaurul. Bine, dar Raxa nebunit. Mă țin după peretele. Turi capul. Bine, după meciul ăsta cred că să dau o pauză. Și după aia cred că o să mă duc în mama lui... Mama! Că ți-ai spun să nu mai aruncă... Să vezi că Raxa aruncă chestii. Nu, ce-a dat cu rățită. Oh, bine, mă! Solo. Bine, solo showdown, poate... Au omorât în gard. Ai destule trofeuri? Gata, o să-l iau și eu pe Dynamite. Nu contează dacă e mic. Am făcut 2000 de trofee. Da. Bine, bă. E bună! Gata, mă duc. Bine, bă, dau pauză pentru 2 secunde. Bine, m-am întors. Tot să
ok. Ne jucăm pe Royal Rumble? Sau nu? Pe go? Ce-a scris acolo? Pe Dynamite? Nu. Hai repede. Mamă, cineva ăsta, mamă, Uite-vă! uitați-vă, Mamă, drept! Bine, poate m-am... Bine, știți tu și asta. Dar eu o să dau... am închis filmarea, Ce ai închis-o? filmarea, De ce? pe gata. Ok, eu să dau leave și să... Este. Bine. Dacă vreți Să vă filmați. Dacă vreți să știți, apăsați pe butonul lui AD și poate bagă pe un joc secret. N-am baterie. Așa, nu mers. Bine, vedeți totul de ecran? Asta înseamnă că știi tu. M-am băgat complet pe joc. Numind, uite, Start Game. Vă arăt cum se joacă jocul și după aia să încercați și voi cum să vezi. Bă, dar nu știu cum să le postez. Intri pe YouTube și după aia le postezi. Uite. Ok. Dacă te joci așa de bine ca mine, să fii bine, dar ideea, am luat-o de la un coleg chestia asta. Mi-a arătat un coleg cum să mă duc și chiar... Vedeți, uite așa se joacă jocul ăsta nebun. Și uite, dacă voi muri... De ce spune Brawl Stars? Ok. Acum, ce că vreți Roblox? Nici m-am mai auzit, voi spuneți Roblox. Dar nu pot să fac acum, hai că